Prieteni, astăzi ne jucăm Blox Fruit. Ce trebuie să facem în jocul ăsta este să ne alegem dintre pirați sau marinari. Și efectiv, trebuie să ne batem cu niște monstruleți și să facem level și la un moment dat o să primim niște puteri. O să vedeți că e fain jocul. E fain, e chiar fain. Așa că voi când vă uitați la mine, nu uitați să apăsați pe butonul ăla de like, de subscribe și da, vă dau timp 3 secunde să apăsați pe butonul de like și de subscribe. 3, 2, 1 și dacă n-ați apăsat, apăsați acum. No, haideți, prieteni. Ieșiți antena. Eu m-am mai jucat joculețul ăsta. Nu e nou pentru mine, dar totuși m-am mai jucat. Lasă-mă în pace. Deci, atenă, noi n-avem ce căuta pe insula asta, așa că mergem, nu știu, acolo. Dați o secundă. Da, mă. Pe insula asta m-a ajutat un prieten să fac ce trebuie. Acum ne descurcăm noi. Nu știu unde mă duc, eu nu mă întrebați. What? Dacă stăm pe... Da, dacă vă întrebați de ce mă duc, de ce mă duc aici și nu stăm pe insula asta, ideea este că insula asta e prea periculoasă pentru mine. Uite, cum vedeți, am numai level 30. Și da, haideți să începem. Dacă mai vreți să mă joc cu un prieten sau cu un verișor, să-mi ziceți. Haide, mă. Băi, greu. Nu înțeleg ce fac atâția bănuți. Oare eu de ce am venit pe insula asta? De ce am venit? Nimeni nu poate să o știe. Haide. Până noi măcar putem să intrăm pe insula asta? Hai, uite. Da, fraților. Dacă vă plictisiți, vă rog, măcar dați un like. Haideți, mă, că nu e așa de rău jocul ăsta. Mă, ce o să faci seara? Bă, fraților, uite, încolo e o junglă. Haideți! Viteză! La 1.000.000 de abonați mi-arătă fața. Ceea ce sper să facem cu destul de curând. Bă, la level 50 o să pot să primesc primele mele puteri. Băi, cam greu. Ce să... N-avea ce să spuneți. Deci dacă pe insula asta nu-i nimica, fac spumele. Brate! Îmi fac spume la gură, scos sabia.
Haide că vreau și eu să am puteri. În sfârșit. Ce e sul asta? Ia stai că eu putem să-mi iau o barcă până acum? Nu, ai de viață. Ce e asta, mă? Haide să-l batem. Tovarășe, shut up, shut up! Shut up! Welc. Haide să nu mai batem. Haide să nu mai batem. Mai bine pentru siguranța noastră. Bă, îl băteam, făceam level, bă, să fiu eu. E cam ciudă. Ai, bro, nu, sper că nu sunt așa de bun. Haide, bă, sari. Bun. Aici azi. Așa cred că ne dau o așa. Oi de viața mea, ce puternici sunt ăștia. Dar mai ales să mă duc la stai să-mi iau o bărcuță. Unde și-o pus cu bărci? Bă, aici. Nu, stai că n-am făcut ceva bine. Na. Hai mă, dovară, și dăm barcă. Hai mă, deja că n-am barcă. Apoi nu știu ce e acolo. La prietenul meu, Misc. Cred că am primit ceva. Am primit o undiță. Și ce fac cu undița asta? Wow, katana. De ce mai bun, katana sau sabia? Cred că katana totuși. Dar apoi am primit o undiță. Mersi, dovarășe, dar nu trebuie. Hai mă, lasă-mă. Hai. Dăm o barcă. Și mă, cam 150 de lei, ce mai vrei? Nu prea înțeleg. Asta e barca mea. Ok, dovarășe, mersi. Hai, fraților, că împreună înțelegem și noi jocul ăsta. Asta e bărcuța mea. Bă, vestea bună este că avem o barcă. Mamă, dar ce-mi place să mă plimb. Deci dacă se ia cineva de mine e cam cut. Haideți tot în față. Run. Cred că de ce am început în jocul sau? Nu sigur. Așa că da, de ce am început în jocul, așa că o să mă duc aici. Ce fac cu asta, mă? Cresc. Zicea să văd dacă să mai iau asta așa ceva. Oi, mă lasă, poate. Bă, fraților, dacă vă place jocul, nu uitați să apăsați pe butonul de like și haideți. Că bă, să-i... să-i caca-maca pentru noi, bă.
Ca puțină experiență. Pentru un level. Hai, frate. Lua ce un puternic. Da, mă, că s-a spate cu mine. Le bate pe doamna Monkey. What? Parcă era un rege mai mult pe undeva, ce nu câte știu eu. Nu acolo, că acolo e la... uite mă, cum duc acolo.